Da, și faci acolo, femei? Băi, femei! Oh, ce să fac? Izolare fiind, sărbătoare fiind, eu am fost prim soprană la strană. Așa. Am băut dimineață 2 ouă crudii ca să nu-mi pierd vocea, așa cu exersam. Bun, dar fără microfon și boxă chiar nu poți? Nu pot. Păi și faci atunci cu ăștia alții care cu pomene și cutia milei? Oh, am avut grijă și de asta, am avut. Ei, na, cum? Da, am deschis un cont online pe www.cutiamilei.ro. Și cum se... Acolo primesc în privat, pe Messenger, toate pomelnicile și plata o pun în cont. Domnul a dat, Domnul a luat, Domnul fie lăudat, maică. Amin, femei, amin.